Fundația pentru copii Sfântul Sava de la Buzău invită toți buzoienii să participe sâmbătă 26 martie la o zi de doliu național, în memoria milioanelor de copii nenăscuți ai României, uciși prin avort și contracepție. Cu binecuvântarea Arhiepiscopiei Buzăului și Vrancei va fi organizată cea de-a patra ediție a Marșului pentru Viață, unde sunt așteptați toți cei care doresc să sprijine tradiția familiei și valorile ei. El este legat întotdeauna de Buna Vestirii. 25 martie este ziua când Îngerul Gabriel a venit să-i spună Fecioare Maria că va naște pe Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos. România trece printr-o mare criză demografică, iar viitorul se anunță a fi din ce în ce mai sumbru. Se nasc prea puțini copii în țara noastră, iar populația scade vertiginos. Am ajuns la ora actuală cu o populație de 19 milioane și jumătate în țară la noi. Din 90 și până acum s-au înregistrat aproape 20 de milioane de avorturi, deci am îngropat un popor și dorim tare mult prin acest marș al vieții să sensibilizăm opinia publică, societatea românească, că vom pieri ca neam. De aceea e foarte bine și îndemnăm pe toți, cu micul mare, ca să vină la acest marș al vieții. Numărul mare de avorturi și măsurile contraceptive folosite în mod excesiv au condus la o scădere drastică a numărului populației din România. Buzoienii cu credință în Dumnezeu sunt așteptați la Catedrala Copiilor Sfântul Sava din Buzău, sâmbătă 26 martie, de unde, la ora 13:30, va porni Marșul pentru Viață, în memoria tuturor copiilor nenăscuți.